Pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în rac, să vedem ce aduce luna februarie. Pentru voi toată atenția în această lună va fi îndreptată preponderent către casa a 8-a, către casa a 9-a, dar și către casa a 3-a, după cum urmează. În casa a 8-a pentru voi se regăsește Vărsătorul. Vărsătorul este arhetipul libertății și al adevărului, al nonconformismului și al sclipirii de geniu din noi toți. Casa a 8-a reprezintă banii celorlalți, reprezintă resursele împărtășite, taxe și impozite, putere, manipulare, dominare, psihologie, lucruri secrete și mister, subiecte tabu, dar reprezintă și moartea și renașterea și regenerarea. Aici îl regăsim pe Pluto, care a intrat pe 21 ianuarie și care aduce schimbare în toate aceste lucruri. Pluto este planeta care dizolvă și dezintegrează toate lucrurile care nu ne mai servesc. Pluto este planeta care ne ajută să ne și regenerăm atunci când ceva este defectuos în viața noastră. Se schimbă practic programul colectiv, dar și individual. Pentru voi, în chestiunile legate de casa a 8-a. Iar aici pe Pluto îl vor întâlni rând pe rând Mercur, Marte și Venus, după cum urmează. Mercur, planeta intelectului și a gândirii, sau modalitatea prin care noi avem o opinie, se întâlnește cu Pluto pe 5 februarie. Acest dialog dintre cele două planete va fi unul intens. Este schimbarea modului de a gândi în ceea ce ține de resursele împărtășite, la nivel de afaceri, de contracte deja semnate. Ies la suprafață fricile. Pot apărea acum frici legate de relațiile mele intime, în relațiile mele intime sau în legătură cu banii, cu taxele, cu impozitele. Mercur vine cu sclipire de geniu în Vărsător, ne ajută să gândim mai inteligent ca de obicei, să vedem soluții acolo unde înainte nu le vedeam. În conjuncție cu Pluto ne spune că putem avea acum acces la niște informații secrete, la modalități legate de contabilitate prin care să ne facem taxele și impozitele, astfel încât să nu suferim vreo criză la nivel financiar. Putem începe discuții foarte intime cu cineva, fără frică, care au legătură cu intimitatea noastră, cu lucrurile care pe noi ne-au traumatizat. Poate însemna și începutul unei terapii de vindecare. Mai departe, Marte vine și el aici, în conjuncție cu Pluto, în casa a 8-a. Pluto este octava superioară a planetei Marte, iar Marte înseamnă acțiunea, determinarea, voința. Este forța din noi, dar și modul în care noi supraviețuim și acționăm în această direcție. În această lună s-ar putea să ne găsim într-un moment de criză în care să facem tot posibilul pentru a ieși din aceasta sau fricile noastre să fie amplificate într-o oarecare măsură pentru a le dizolva, pentru a ne vindeca. Poate fi o pasiune de moment, pentru că Marte are legătură și cu sexualitatea aici în casa sexualității, care simțim că ne mistuie, iar Vărsătorul ne spune că trebuie să ne eliberăm de control și de atașamente, că trebuie să devenim conștienți de tiparul nostru comportamental pentru a putea deveni și versiunea noastră autentică, cea mai bună. Mai departe, planeta Venus, care este zeița iubirii și a banilor, și a frumuseții, dar și a relațiilor. Intră și aici, face conjuncție cu Pluto, tot în Vărsător. Pluto cu Venus în conjuncție poate spune mă transform, dintr-o dată devin foarte senzual, devin foarte atrăgător în ochii celorlalți și am parte de foarte mulți admiratori, chiar dacă eu am o relație deja stabilă. Pentru alții dintre voi poate însemna să-mi dau seama că am o obsesie față de cineva și că înainte i-am spus iubire și mă pot detașa de acea obsesie. Poate fi o nevoie la nivel de energie sexuală foarte intensă, de care mă pot acum debarasa, pot elimina ceva ce nu funcționează în această direcție. Pentru alții dintre voi poate însemna o pasiune foarte secretă, foarte puternică pentru cineva, pe care să o țineți doar pentru voi, dar care să vă consume pe interior. Iar pentru alții poate însemna o trezire spirituală prin intermediul unei relații de iubire. Puteți acum cunoaște pe cineva care să vă ajute să renașteți. Voi, prin intermediul acelei relații, să renașteți, să vă treziți
în esența voastră divină, la esența voastră divină, să fiți forma voastră cea mai pură și autentică. Tot aici vom avea parte de o lună nouă în Vărsător. Vărsătorul vrea egalitate, libertate, vrea eliminarea compromisurilor și a constrângerilor. Luna nouă va face quadratură cu Uranus din Taur. Uranus în Taur poate însemna șocuri la nivel de materie primă, șocuri la nivel financiar, surprize, momente de criză, iar luna nouă, modalitatea prin care eu acum previn toate aceste situații de criză, îmi fac planuri noi, noi angajamente, pun la cale ceva, îmi doresc anumite lucruri care să-mi asigure mie stabilitate, să mă simt în siguranță în toate relațiile pe care eu le am deja, cu oamenii care fac parte din cercul meu intim, să spunem. Pe de altă parte, vorbim despre resursele împărtășite și banii celorlalți. Cum privesc eu aceste lucruri? Pentru că s-ar putea să am parte de surprize, poate la nivel de vânzări, la nivel de afaceri, dar, în egală măsură, îmi pot face în această lună și un plan de rezervă pentru că voi fi învățat din propria mea experiență anterioară. Energia se schimbă și pe 19 soarele intră în Pești, în casa voastră a noua, urmat de Mercur, la câteva zile după, care intră tot aici în Pești, în casa a noua. Un soare în casa a noua se îndreaptă către spiritualitate. Este un soare înțelept. Aici energia din casa a noua vorbește despre înțelepciunea din noi, despre altă cultură, altă civilizație, despre lege, despre educație înaltă, despre studii noi pe care le pot face, studii aprofundate, dar și despre călătorii pe distanțe lungi. Chestiuni legale pot apărea aici în discuție, iar soarele vine cu vitalitate. Arhetipul peștilor vorbește despre a nu fi atașat de nimic, despre a avea oportunități nelimitate, totul este posibil, dar și despre faptul că este important în această viață să fim un observator al realității noastre pentru a putea avea puterea de a materializa ceea ce ne dorim. În acest context pot intra în viața voastră oameni care nu au aceeași cultură ca voi sau credința voastră să devină foarte importantă, spiritualitatea, convingerile voastre, credința voastră proprie și personală, să vi se deschidă cumva orizonturi noi, de a avea parte de oportunități noi, să explorați teritorii noi, să faceți o călătorie așa cum nu ați mai făcut sau planuri către destinații exotice sau foarte atipice, unice. Mercur, când intră aici în Pești, vă oferă acces la câmpul de informații. Este puterea de a anticipa cu câțiva pași înainte ceea ce se întâmplă. Mercur în Pești poate însemna și clar vedere, clar viziune. Este capacitatea din noi înșine de a accesa totul, tot ceea ce există, astfel încât vă puteți trezi așa la un nivel de conștiință mai înalt, prin care acum vedeți cu minte limpede și cu ochiul minții, prin ochiul minții, lumea în care trăim și vă schimbați părerea puțin și sistemul de valori și vă gândiți așa la ceea ce urmează în viitor, pentru că este ceva aici care vă va ajuta pe voi să căpătați o viziune mai amplă și mai înțeleaptă despre viața voastră. Vă gândiți la toate lucrurile care poate v-au ținut în loc până acum, unde nu v-ați putut dezvolta, poate într-un parteneriat care v-a ținut, v-a constrâns într-o oarecare măsură, într-o relație unde ați simțit că nu puteți avansa sau că nu puteți să vă dezvoltați așa cum v-ați dorit voi de fapt. Această casa nouă vorbește și despre chestiuni legale pe care acum le puteți soluționa într-o formă inedită. Peștii vorbesc despre iubire necondiționată, despre iubirea de aproape, pe care voi o puteți accesa în această lună și să fiți foarte empatici, darnici sau să vă doriți apropierea de oameni, dar într-o formă diferită, să înțelegeți mai mult și pe deplin. Și voi să fiți la rândul vostru înțeleși. Și nu în ultimul rând avem parte de luna plină, care pentru voi are loc în casa a treia. Ceva ce are legătură cu drumurile pe distanțe scurte pe care voi le faceți, comunitatea, familia extinsă, cu studiile voastre, cu ceea ce doriți să cercetați, să investigați, cursuri pe care le puteți face, relația cu vecinii și așa mai departe.
Aici mai avem și chestiunile legate de tranzacțiile comerciale, de negoți, de transporturi. O lună plină vine cu finalitate și cu concluzionare, iar arhetipul Fecioarei vorbește despre perfecțiune, puritate, despre realism, despre lucruri concrete pe care le pot face. Pentru a putea să-mi susțin un viitor în care eu cred acum cu tărie, pentru că mi s-a luat bălul de pe ochi, am nevoie să fac niște drumuri sau am nevoie să-mi dau seama dacă mă regăsesc lângă oamenii potriviți sau înțeleg care este sensul și direcția mea aici în familie, de ce într-o oarecare măsură eu am preluat toate traumele sau de ce am avut parte de anumite situații în viața mea. Aceste lucruri pot ieși acum la suprafață. Pot avea parte de o rutină foarte sănătoasă și pot să-mi dau seama unde sunt foarte critic cu mine sau unde am fost criticat în copilărie foarte mult și acum nu am încredere în mine să avansez și să progresez în viața mea. Și pentru voi în această lună energia spune cât crezi că ești, atât ești. Cât crezi că poți să înveți, atât înveți. Cât crezi că poți să ai, atât ai. Este o lună de revelații, este o lună în care vă puteți schimba definitiv modul de a gândi, anturajul, viața. Să vedem, pentru Rac februarie. Avem Mercur, iată, planeta care ne vorbește despre a gândi, despre rețele și comunicare. Casa a treia are legătură cu Mercur, este casa guvernată de Mercur, unde avem Fecioara și se produce luna plină, ceva ce pot rectifica din acțiunile mele din ultimele 6 luni, unde poate m-am autosabotat, unde nu am simțit în siguranță. Pot reevalua, pot reface un buget, pot face acum un buget în funcție de ultimele 6 luni care îmi vor servi drept exemplu. Pe de altă parte, îl avem pe Mercur în conjuncție cu Pluto, care îmi dă libertatea de a spune ce gândesc sau ceea ce aud îmi dă aripi, îmi dă putere și încredere și siguranță. Prin relațiile pe care le am, mă pot reclădi, regenera. Nodul nord în Berbec. Nodul nord în Berbec înseamnă destinul și forța de a fi eu însămi, individualitatea mea, capacitatea mea de a pune în aplicare lucrurile, de a întreprinde acțiuni noi. Marte este și el în conjuncție, va fi și el în conjuncție în februarie cu Pluto și spune, în loc să supraviețuiești, mai bine trăiești, pentru că ai un mecanism din acesta de supraviețuire, dar care s-ar putea să te dezavantajeze și să nu îți împlinești potențialul absolut din frică și din teamă care s-a instalat încă din copilărie. Poate fi vorba, pentru că vorbim despre casa 8-a, de un puternic sentiment de abandon care poate fi conștientizat în această lună, integrat și vindecat. Aici vorbim despre insulă și lumea, se încheie o constrângere, un compromis, pot ieși la suprafață secrete, putem afla informații noi în această lună, care au legătură cu altă cultură sau oameni care poate nu împărtășesc aceeași viziune cu voi, nu sunt chiar lângă voi. Cu a ieși dintr-o stare de izolare, a mă regăsi lângă oamenii potriviți, cu care să mă simt eu însămi, care mă cunosc pe din afară, mă cunosc exact așa cum sunt eu, a-mi găsi perechea potrivită 1 la 1. Vorbim aici despre a fi independent și despre a mă simți bine în propria mea piele, dar nu prin a fi un personaj, ci prin a fi eul meu autentic. Ceva începe pentru voi aici, are legătură cu destinul vostru. Casa a treia, drumurile pe care voi le faceți vă vor fi de mare ajutor în această lună. Veți avea reușite, să fiți gata, să fiți vizionari, vă spune luna februarie, să culegeți oportunitățile de acolo de unde vă apar, să aveți capacitatea de a anticipa mișcările celor din jurul vostru, astfel încât să nu intrați în vreo situație de criză, pentru că puteți evita aceste lucruri. Vorbim aici despre călătorii pe care le puteți face în această lună, pe distanțe scurte, pentru a vă relaxa, pentru a vă detensiona și despre părerea voastră despre voi înșivă. Este o lună în care să vă recăpătați încrederea în voi înșivă.
Crucea și casa a noua, iată, armonia, și vorbim aici despre destin, despre spiritualitate și despre ghidare, divinitatea, despre toate probele pe care voi le-ați avut de trecut până în acest moment, care v-au adus până în acest punct, de unde voi să renașteți din propria voastră cenușă, să duceți la bun sfârșit niște lucruri, să încheiați niște capitole importante din viața voastră pentru a începe altele, dar numai după ce veți fi învățat din acestea, pentru a nu repeta. Scap ca prin urechile acului de ceva care mă bântuie. În egală măsură poate fi vorba despre un parteneriat, despre a trăi cumva într-o frică în parteneriatul meu. Cineva mă tot bănuie de relații de iubire cu a treia persoană. Pot fi și aceste lucruri. Vorbim aici despre a-mi face datoria și despre modalitatea în care eu am capacitatea să supraviețuiesc și să trec prin viață, prin momente de criză, pentru a cădea mereu în picioare mai puternic. Să vedem. Această lună este foarte importantă pentru toată lumea, nu avem nicio planetă retrogradă. În zona de relații avem Pajul de Spade. În zona planului material, Eremitul. Și în zona emoțională avem Magicianul. În zona de relații, Pajul de Spade vorbește despre un copil, despre voi sau copilul vostru interior sau despre ai voștri copii, despre capacitatea de a iniția ceva sau de a spune lucrurilor pe nume, despre persoane alături de care vă regăsiți și în fața cărora să învățați să fiți voi înșivă, despre a spune adevărul. Cineva vă destăinuie un adevăr, cineva se destăinuie la voi, cineva recunoaște un adevăr sau niște informații ies în această lună la suprafață pentru a putea fi vindecate, se încheie un capitol. Pentru cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, cei care sunteți în relații trebuie să comunicați mai mult, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, pentru unii anume dintre voi care ați fost într-o conexiune foarte spirituală, puteți să reluați acea conexiune pentru că ați trecut niște probe. Vorbim despre destinul vostru care vă împinge, vă duce către cineva anume în această viață. Aici avem judecata, modul în care judecăm, modul în care poate am fost prea aspri, prea critici noi cu noi înșine sau partenerii noștri cu noi. În această lună învățăm să ne eliberăm, învățăm să ne purtăm singuri de grijă și să ne iubim pe noi înșine. Aici, cu Regele de Spade, avem capacitatea de a fi autentici, de a înfrunta orice poate veni către noi, orice provocare sau moment de criză ar putea apărea pentru a depăși acea situație. 6 de monede vorbește despre a echilibra o balanță, despre a nu mai fi nevoit să tac doar pentru a fi bine în casa mea, în relația mea de cuplu. Pot să cunosc pe cineva acum care să fie egalul meu, nu să mai fie nevoie să mă prefac. Justiția este o lună de încheiere a unor karme, a unei părți din karma voastră de relații. Este o lună în care foarte mulți dintre voi veți cunoaște sau puteți cunoaște pe cineva nou, să fie parte din destinul vostru. Este o lună în care puteți să reluați o conexiune, este o lună în care puteți discuta și puteți ajunge la o concluzie dacă să vă separați sau nu. Este o lună prin care puteți să vă armonizați relația de cuplu, dar la un nivel mai înalt, mai spiritual, mai evoluat. La nivel de plan material, aici avem eremitul. Sunteți pe gânduri, este acel arhetip al Fecioarei care vă spune că trebuie să vă pregătiți mai mult sau să vă găsiți poate mai mulți clienți, că veți avea o perioadă poate ocupată în luna februarie, dar că asta nu face decât să pregătească terenul pentru ceva mai mare, că sunteți în fața unor oportunități
mai bune. Vorbește și despre a nu cheltui resurse financiare în această lună, dar și despre oportunitatea de a vă pregăti profesional, de a face cursuri noi în profesia voastră. Aici avem cavalerul de bâte, care vorbește despre o lipsă de motivație pe care o puteți găsi în această lună, despre spânzuratul care e în poziție întoarsă, uite, despre potențialul de a înlătura din zona voastră financiară obstacole sau despre a nu cheltui, despre a sta puțin și a vă gândi mai pe îndelete la acțiunile pe care vreți să le faceți și a vă face planuri noi și strategii noi. Despre a vă face temele în această lună înainte de a acționa. Iar pajul de cupe vorbește despre faptul că puteți să faceți ceea ce vă doriți, dar să nu acționați compulsiv, impulsiv. Steaua și 9 de cupe, pentru că puteți atinge idealul vostru, puteți să vă găsiți un serviciu, puteți să achitați o datorie, puteți face absolut orice aici în zona planului material, doar că nu este o lună pentru a risipi, ci mai degrabă pentru a fi foarte cumpătat, pentru a analiza, pentru a studia, pentru a cerceta, fie vorba și despre promoții, pentru că puteți accesa ceea ce vă doriți la momentul potrivit. Steaua vine cu o schimbare aici de destin, steaua este vărsătorul, unde vom avea toate aceste tranzite. Se schimbă ceva în favoarea voastră și puteți atrage magnetic abundență, prosperitate, siguranță materială. În zona emoțională, magicianul ne vorbește despre capacitatea noastră de a face absolut tot ceea ce avem în minte, despre planurile noastre care pot lua contur în această lună, într-o formă foarte clară și pragmatică. Vorbește despre intelect și despre sclipirea de geniu din noi, pentru că avem Mercur în Vărsător. Să vedem mai departe, capacitatea de a ne vindeca, capacitatea de a ieși din provocări. Aici, în Alta Preoteasă și Magicianul vorbesc despre alchimie, despre informații secrete pe care le puteți afla sau care se pot dezvălui în această lună și despre o strategie, despre niște strategii care se pot face în legătură cu niște informații secrete, dacă să spuneți un adevăr sau nu, sau dacă vi se încredințează niște informații, ce faceți cu acestea. Pe de altă parte, sunt niște cursuri pe care le puteți face acum, care au legătură cu lucruri care înainte v-au fost necunoscute, dar care vă pot ajuta în viitorul vostru. Sunt niște date care devin vizibile. Pentru alții dintre voi poate fi, uite, o idilă secretă, ceva ce a fost secret, care poate ieși la suprafață, sau cineva din trecutul vostru poate reveni, se poate interesa de voi în această lună. Vorbim aici despre posibilitatea de a cunoaște un suflet pereche la o răscruce de drumuri, în urma unei decizii care să aibă legătură cu credința voastră, într-o călătorie, să ieșiți dintr-o perioadă de singurătate și să intrați într-o stare de bine de a fi, într-o stare de abundență, în vindecarea relațiilor voastre. Și aceste lucruri pot fi aici. Mă împac cu cineva, mă simt bine în relațiile mele, cunosc pe cineva nou în viața mea. Este o energie foarte puternică aici. Alții dintre voi aveți grijă la invidioși și la manipulatori. Milky Way, networking, pot cunoaște pe cineva pe internet, mă pot extinde, pot fi sau pot intra în atenția cuiva care poate sta în umbră, poate fi un admirator secret. Aici avem și expunere, ceva ce iese la suprafață în această lună. Ceva legat de relații de iubire, uite Mercur și din nou în Alta Preoteasă, niște informații care pot ieși la suprafață acum sau sunt inspirat de ceilalți, cum să fac parteneriate noi, am acces la o rețea de oameni la care înainte nu am avut și mă dezvolt în afaceri, intru într-un cerc de prieteni sau într-un cerc de oameni foarte puternici care mă ajută să mă dezvolt. Și aici avem
Armăsarul și casa a patra, să mă eliberez de o condiționare, să mă eliberez de o credință veche, să am forța să fac un pas înainte către ceea ce îmi doresc și către ceea ce iubesc. Dar este și energie sexuală, deci atenție, este doar o măsură de prevenție aici. Dacă cumva aveți vreo relație stabilă și vreo alta pe lângă, să nu iasă la iveală în această lună, pentru că poate exista aici o provocare. Pe de altă parte, este libertatea, este siguranța pe care o capăt alături de cineva anume, mă simt ca acasă, îmi regăsesc sufletul pereche în această viață. Talismanele, la nivel de condiție medicală, aveți forță să vă eliberați de niște provocări, forță să vă vindecați singuri, aveți foarte mare putere în cuvânt. Animalele de companie, dacă aveți atenție la ele, s-ar putea să fiți nevoiți să mergeți cu acestea la medic. Cineva care încearcă să se conecteze cu voi, uite, revine cineva din trecutul vostru sau voi vreți să mergeți către cineva din trecutul vostru, unii dintre voi, este ceva ce trebuie să lăsați în urmă pentru alții dintre voi, fie este o lecție de viață în această lună, tot ceea ce se petrece, dacă sunteți ușor distrași sau ușor de ademenit într-o privință sau alta, iar pentru alții dintre voi este eliberarea de condiționare. Ceea ce este pentru tine este pus deoparte pentru că tu faci tonul. Este cineva aici care vă va vedea foarte, foarte atrăgător și irezistibil. O vizită, ceva neașteptat se anunță. Fie voi sunteți maestri pentru cineva, ori vă întâlniți maestrul. Uite, cineva care să vă ajute în vindecarea copilului interior sau întâlniți un suflet pereche alături de care să vă vindecați. Trăiește în momentul prezent. Acest moment prezent vă ajută pe voi să, uite, vă schimbați programul actual și să vă eliberați de durere, de frustrări, de tot ceea ce ați trăit până acum. Judecata, puteți remedia aici o cauză puternică, puteți repara un efect, vă puteți vindeca de ceva ce a persistat în viața voastră. Din nou, ideea de copil poate are legătură cu ai voștri copii, sau dacă nu erau copii, altfel ar fi stat situația și în această lună puteți avea tot soiul de conștientizări despre cum puteți face și relația cu copiii să funcționeze, dar și relația voastră de cuplu să funcționeze. Aici vorbim despre un sacrificiu pentru copii care, gata, pot fi independenți de voi, mai ales la nivel emoțional, și voi vă puteți atinge sensul, menirea, vă puteți găsi direcția în această viață, un cadou, o șansă unică, remarcabilă pe care o puteți primi. Și aici avem de la vest la sud, avem o quadratură, o situație de tensiune, o situație de stres care se termină. Puteți respira ușurați. Niște vești bune pe care le puteți primi sau aveți un câștig de cauză. Nu este totul pierdut. Sau sud-vest, vorbim aici despre foc și aer, vorbim despre informații care circulă repede, despre șanse care vor veni rapid și iute către voi, despre oportunități noi care apar, dar așa cum apar și dispar. Să fiți vigilenți și să profitați de fiecare șansă unică pe care o întâlniți în această viață. Vă mulțumesc tare mult!